durează de o oră. Am cuprins într-o poză, viața mea nu e roz. Trebuia să mă strici, să mă stingi, să mă aprins, să mă ai, să mă atingi. Și cum să mă gândesc la mine, când primul gând mereu ești doar tu. Și acum dansez pe masă în picioarele goale, cu abur de alcool și de fum. Când intru în club, să uit de toate cele în jurul meu, plouă cu șervețele. Când intru în club, nici inima nu cere, problemele dispar în nori de șervețele. Că n-are cine să vadă o inimă albă sub hârtii de zăpadă. Când intru în club, să uit de toate cele în jurul meu, plouă cu șervețele. Я забыла записать видео в образе. В целом я мало видео записывала, но зато то, как выгляжу после целого дня танцев, первого дня. Наверное, за счет того, что я была с хвостиком, как будто бы особо ничего не поменялось. Вот, но как будто бы я еще загорела. Как-то так, как-то так. В гримерке никого нет традиционно, поэтому что-то записываю. У нас еще завтра невеста. И отправляешь голубя, да? Нет, Это нужно, если ты подаешь какую-нибудь претензию. Если тебе надо срочно, ты пишешь, короче, письмо, да? Почта России отправляешь.